show must go on. Yeah, yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be faking, but my Bună seara, doamnelor și domnilor, iată-ne din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Sergiu Poliopol Show. Probabil că foarte mulți dintre dumneavoastră se întreabă acum, se uită la această emisiune, se întreabă, domnule, ce-o fi fost cu preotul ăla, cu clopotele alea care bat acolo, de ce am făcut această introducere. Nu că o fi eu vreun ortodox din ăsta fundamentalist, foarte practicant și foarte racordat în ale bisericilor, dar mie mi se pare că este cel puțin incorrect ca într-un cartier central din Petroșani, în fiecare zi de la ora 8 până la 8 și 5 și în fiecare zi de la ora 17 la ora 17 și 5 locuitorii acelui cartier să audă astfel de zgomote, chiar dacă sunt zgomote venite de la fețele bisericești. Mi se pare mult mai corect ca cei care poate că nu sunt fundamentaliști ortodoxi, poate că au altă religie, poate că, știu eu, dorm după amiază, poate că sunt într-o stare de tensiune care poate fi agravată de astfel de zgomote și mă gândesc că primăria orașului, știu eu, administrația publică locală, să stea de vorbă cu mai mari acelei biserici din cartierul respectiv și să le punem în vedere că a atrage clopotele și a bate toaca de două ori pe zi câte 5-7 minute nu este tocmai cel mai indicat mod de a se promova religia ortodoxă în cartierul acesta. Mai ales că în Valea Jiului știm bine avem o societate cosmopolită unde de ani foarte mulți coexistă foarte multe religii și n-am auzit ca bisericile celorlaltor religii să tragă de două ori pe zi clopotele în centrul orașului într-o asemenea manieră. Deci, eu m-am săturat deja ca să aud de două ori pe zi de la ora 17 și de la ora 8 dimineață în fiecare zi aceste bătăi de toacă și aceste clopote, mai ales că ele sunt puse și la stația de amplificare a bisericii. Nu mi se pare normal. Bun, și acum să revenim la oile noastre, doamnelor și domnilor. DNA-ul astăzi a făcut adrese către Parlamentul European, către Parlamentul României, către președinție, pentru că DNA-ul dorește, acum îmi plac de început de campanie electorală, să înceapă cercetarea penală împotriva a 9 foști miniștri. Danica, Țicău Adriana, Sandu Gabriel, Funeriu Petru Daniel, Atanasiu Alexandru, Tănăsescu Mihai Nicolae, Mihăilescu Petru Șerban, Ecaterina Andronescu, Vreme Valerian. Tot eu stau și mă gândesc așa, de ce taman acum? Și de ce acuzații grave care cuprind cam jumătate de cod penal sau de infracțiuni, trafic de influență, luare de mită, spălare de bani și multe alte infracțiuni. O să urmărim cu atenție acest subiect pentru că mi se pare că acești 9 miniștri fac parte din sau sunt reprezentanți ai două partide care nu prea sunt pe placul domnului Traian Băsescu și a pupilei dânsului, candidata pâmpului la președinție, doamna Elena Udrea. Vreau să vă spun așa la început că
internauții ăștia băsiști de cea mai joasă speță, tot felul de lucruri postează ei pe internetul ăsta care este deschis la toate minunile, printre care și solicitarea expresă ca administrația postului Capital TV să scoate din grila de programe această emisiune, din grila sa de programe. Și că printre altele mi se impută faptul că eu habar n-am de felul în care se moderează o emisiune, că eu habar n-am de nimic, în general eu sunt o pacoste și eu ar trebui să dispar de pe sticla Capital TV. Ei, acest lucru nu se întâmplă. Singurele două acuzații pe care mi le-a adus concret internautul cu pricina a fost următorul lucru, și anume faptul că eu sunt antibăsist, spre deosebire de el care e de la băsist, de la fundamentalist spălat pe creier, și că, vezi, Doamne, citesc prea des afirmațiile candidatului Klaus Iohannis la prezidențiale, din care rezultă că el ar fi un politruc care se vrea președintele României. Poate că așa o fi, dar mie mi se pare de extremă gravitate faptul că un candidat în anul 2014 la președinția României să folosească acest termen de politruc. Și acum, doamnelor și domnilor, așa după cum ați fost anunțați, după cum ați urmărit și la știri, astăzi vom discuta despre un caz extrem de grav și îl avem în studioul nostru în direct pe tatăl copilului pe care o să-l vedeți în reportajul pe care, în mini-reportajul pe care l-au realizat colegii mei de la știri. Îl salut pe domnul Claudiu Andraș. Domnule Andraș, bine ați venit la noi. Bună seara și bine v-am găsit. Doresc să mulțumesc pe această cale Capital TV pentru promptitudinea cu care a răspuns sesizării prietenilor și oamenilor, care, colegi care mă cunosc. Deci vreau să vă spun așa, adică noi aici facem presă și sursele noastre nu le divulgăm nimănui. Eu am aflat de vreo două zile de cazul dumneavoastră și am făcut ceea ce am crezut de cuvință pentru ca situația copilului dumneavoastră, situația dumneavoastră să fie adusă la cunoștința opiniei publice, mai ales că în 16 ani de zile, și avem aici o infinitate de hârtii, nimeni din rândul autorităților publice nu v-a întins nicio mână de ajutor. Da, deci concret nu s-a făcut nimic. Vorbe și restul. Bun, domnule Andraș, în două cuvinte, vă rog să descrieți situația și a dumneavoastră și a copilului dumneavoastră, după care o să încercăm să urmărim împreună materialul realizat de colegii mei de la știri. Deci, eu și cu copilul și cu fosta mea soție locuim în Lupen de aproximativ 8 ani. Nu am primit locuință de la stat, nu absolut nimica, deși în primii 2 ani de când s-a născut copilul, s-a născut la Hațeg. Intram până și la tineri căsătoriți și copilul ca grad de handicap are dreptul de a primi o locuință de la stat. Eu am încercat și am reușit printr-un credit bancar să fac o locuință în care să locuim, după care 3 ani jumătate a trebuit să o pun la punct, dar din nefericire soția mea, care a fost asistent personal al copilului până în septembrie 2011, nu m-a cedat și efectiv a fugit din țară, a plecat, ne-a abandonat și... A cedat nervos. Duminică sunt 3 ani de când sunt singur cu acest copil autist. Probabil. Și copilul suferă de autism grav. Autism sever. Autism sever. Tulburări mentale, deficiență de limbaj, în sensul că nu vorbește deloc. Vedeți, cei care s-au aplecat asupra acestui caz, colega mea Ionela și alții, au spus așa, că poate că într-un fel faptul că acest copil a ajuns în situația asta se datorează și într-un fel neglijenței dumneavoastră sau nepriceperii dumneavoastră. Cum le răspundeți tuturor acestora? Deci despre neglijență nu poate fi vorba. Despre nepricepere, da, poate fi vorba. Eu în fond sunt miner, nu sunt logoped, nu sunt doctor. Anii în care am construit acea locuință nu au fost ușori. Deci, da, am lucrat și până la 2 noaptea, nu pot să spun. Dar, și toți acești ani, tot ce nicio autoritate sanitară... Tot ce am făcut ca să fie o pâine pe masă și un acoperiș deasupra capului. Vă înțeleg, dar menționez nicio autoritate... Menționez că înainte la Hațeg am stat un an și jumătate cu soția și cu copilul pe un stadion. Stadionul din Hațeg, probabil știți. De ce? De unde am din fost scoși afară
dacă țineți minte, inundațiile de acum 8 ani, că erau toate televiziunile aici pe șosea. Habar n-am, nu știu. Mă rog, cu chiria plătită, ni s-a luat și chiria, am plătit-o înainte până la decembrie, eu așa fac, plătesc până la sfârșitul anului, deci pe mine nu mă scoate nimeni pentru neplată de undeva. Și bun, și atunci de ce efectiv, v-au spus? Pentru că au vrut să demoleze, să modifice, să așa, nu ne-au anunțat, nu ne-au dat altceva. Eu eram la serviciu la Lupen, deja făceam naveta acolo, ulterior, făcând pregătirile ca să fac cumva să mă mut unde e serviciu, că totuși o navetă de 80 de kilometri. Da, e foarte complicat. Este 100. De la 6, la 6 milioane salari cât aveam pe vremea aia, nu vă spun cum e cu naveta. Da. Norocul meu este că lucrez în domeniul auto și m-am descurcat. Haideți să vedem împreună materialul făcut, realizat de Ionela astăzi și după aceea revenim. Tatăl unui băiat care suferă de autism a sesizat echipa Capital TV. Acesta se plânge că autoritățile statului sunt indiferente la problemele întâlnite de un părinte singur, de altfel, care nu mai știe unde să apeleze pentru ca starea copilului să nu se agraveze. Acesta susține că atât în Valea Jiului, dar și în județul Hunedoara, nu există centre de specialitate unde astfel de copii să primească îngrijiri medicale. Bărbatul își crește singur copilul și spune că nu știe încotro să se îndrepte pentru a primi sfaturi cum să se poarte cu un astfel de copil. Ei se autoagresionează pe partid. E normal ca să nu lua să spargă geamurile și oglinzile prin casă și tot restul că se întâmplă aici. Totodată, tatăl adolescentului spune că, deși ar trebui să beneficieze de un asistent personal asigurat de către Serviciul Public de Asistență Socială al municipiului Lupeni, acest lucru nu s-a întâmplat și asta din lipsă de fonduri. Dezbatem pe larg acest subiect alături de Claudiu Andraș, tatăl adolescentului bolnav de autism. Am urmărit împreună materialul realizat de colegii mei astăzi la dumneavoastră. Descrieți-mi, vă rog frumos, așa, în două, trei cuvinte, starea lui Maximilian Florin, pentru că vreau să le spun tuturor telespectatorilor noștri, domnul Claudiu Andraș este tatăl copilului, tatălui Maximilian, și am întrebat dacă își dă acordul pentru ca să-l filmăm pe copil. Copilul are 16 ani și vă rog încă o dată să precizați dacă ne-ați dat acordul și dacă acele imagini sunt în regulă, da, pentru că acord. Așa nu trebuie să facem. Sigur. Eu v-am permis accesul în casă și v-am permis să faceți acel material, pentru că în fond nu cred că ajută pe cineva sau ar fi ceva de ascuns. Spuneți-mi și mie, de ce are părul mare așa? Vrea el să-l lase sau... Nu, deci sunt în imposibilitatea să-l tund, să-i tai unghiile, așa cum menționez în fiecare raport lunar pe care îl depun la primăria Lupeni. Aici sunt câteva copii înregistrate cu număr de înregistrare. Așa, și de ce sunteți în imposibilitate? Pentru că o pun în rezistență, deci nu poți. Deci nu am ce face, ce să fac e să... E mare, e... Da, are peste 70 de kilograme și deja este foarte puternic. Problema cu el este, toți autiștii fac niște crize, nu poți să știi de ce, poate îl doare ceva, eu nu am de unde să știu dacă îl doare ceva înăuntru sau ceva. Aceste crize, ce este important, făcea cam două crize pe an, trei. De anul acesta face câte două, trei pe lună, ceea ce deja face imposibilă și, viața vecinilor. În timpul crizelor, cum se manifestă copilul? Violent. Deci, la ultima criză, care a fost în 17, a venit un echipaj smurd, au stat la fereastră, au spus clar că nu intră în casă, au văzut ce se întâmplă în casă, eu am venit la fereastră, am deschis fereastra și au spus că nu intră până nu vine poliția să-l încătușeze. Pentru că ei nu pot și bine că nu au intrat, pentru că am înțeles că dacă ar fi fost lovit unul dintre dânsii, tot eram de vină, bineînțeles că nu i-am asigurat siguranța în propriul meu domiciliu, dar întrebarea este dacă mai pot. Eu am fost griat din cap până... Deci, ca să nu se automutileze, eu intervin și atunci normal, că mă zgârie și așa... tot ce trebuie, ca să nu spargă, are boală, sparge geamuri și oglinzi. Poate să-și taie gâtul, eu știu ce fac cu un copil care nu poate fi internat niciunde în județul Hunedoara dacă se taie. Astăzi... Și domnii m-au întrebat, când m-au văzut cum arăt, dacă copilul a luat vreun cuțit. Nu ia cuțit, nu ia furculițe, dar are niște unghii care au fost suficiente ca să fac și eu un antitetanos.
și nu puteți nici să le tăiați, nici să le curățați. Ba, îmi dau seama că eu pot să lovesc, pot să leg, dar igiena. Eu așa ceva nu fac. Baie face, da. Singur îi place să se... Nu face singur. El vine să punem patru labe în cadă, eu îl spăl pe păr, eu îl spăl peste tot, eu îl scot, eu îl usc. Și cu îmbrăcatul se îmbracă singur, știi? Nu. Că am văzut că nu. Scoate niște nu. Haine. Ceea ce ați văzut, mișcările acelea le are ca urmare a... I s-a prescris când am fost la spital pe data de 17 la Smurdej, la Petroșani, haloperidol și romparchin. Eu am dat 6 zile tratamentul ăsta, 5 zile, între a 6-a zi l-am redus și l-am întrerupt. Aceste zile nu am mâncat absolut nimic, nu am băut mai mult de un pahar de suc pe zi, în condițiile în care el e obișnuit să bea cam 2 litri jumate, 3 litri de lichidă pe zi. Și m-a speriat, am zis, bun, îl mai țin încă 7 zile, că nu știu în ce constă intervenția asta de urgență, dacă dânsii au apărut prin a 8-a zi, deci nu știu cât de urgent e, că în 8 zile mie mi se pare o viață de om. Vedeți, eu când am aflat de acest caz și după ce am făcut câteva investigații, câteva cercetări, m-am gândit că este absolut necesar să vedem care este punctul de vedere a autorităților județene în acest caz și colegul meu de la Deva Mircea Goian a făcut toate demersurile necesare acolo astăzi și aș vrea să intrăm în legătură telefonică directă cu el să ne povestească ce s-a întâmplat la Deva, pentru că după aceea o să ne relatați dumneavoastră efectul intervenției lui Mircea la Deva. Până atunci, însă, până când îl prinde pe Mircea de la Deva la telefon, aș vrea să îmi spuneți, totuși, ați încercat aici o grămadă de acte, ați făcut adrese, Ministerul Educației Naționale, școala... Centrul de Pedagogie Curativă Simeria vă spune așa, în 2013, ca urmare a analizării cererii dumneavoastră cu numărul cutare din 2013, fiul dumneavoastră Andraș Maximilian Florin în clasa 1 în internatul școlar, Consiliul de Administrație, întrunit la data de, a decis respingerea cererii, întrucât nu mai sunt locuri în internatul școlii. Da, a fost o discuție în prealabil și erau locuri în toate clasele. După care, răspuns oficial, nu mai erau locuri. După ce l-au văzut pe copil? Sau nu, după... nici n-au apucat să-l vadă. Nici n-au apucat să-l deci vadă. Părerea mea sinceră este că el a avut o problemă în sensul că, cum să vă spun, este o problemă mare în țara asta. După 14 ani, nu mai este de școală și n-are nici 18 să fie major. Între 14 și 18 sunt... acești copii sunt oamenii nimănui. Nimănui. Exact. Deci nu poți să soliciți unui director de școală să-ți bage la 15 ani copilul în clasa 1. Că nu, da, e de, nu e de vârstă înainte, școlară, cum deci să zic. Hai să vă întreb așa. În, am făcut când înainte când o intervenție ani, două, în fiecare an. Cu 2 ani înainte, cu 3 ani înainte am reușit să merg la Vulcan, unde este un centru, pe strada Pinului. S-a arătat dispus să-l primească. A trebuit totul să vorbesc și cu primăria lui Pen, pentru că nu locuim în Vulcan. Să continuăm, îl avem pe domnul Mircea Goian la telefon. Bună seara, Mircea! Salut, Sergio! Mircea, noi am făcut astăzi un lucru care mi se pare deosebit și îl avem în platou pe tatăl lui Maximilian, domnul Claudiu Andraș, care o să-l spună și am discutat. Reacția autorităților a fost extraordinar de promptă după ce ai făcut tu, ce ai făcut acolo. Te rog să ne spui ce ai făcut acolo. Da, după ce m-ai, mă rog, anunțat că există un subiect dramatic în orașul Lupeni și într-un fel, iată, se dovedește că o televiziune regională, cum este Capital TV, poate să trezească, să zicem, autoritățile. Am, deci, la solicitarea ta, am sunat la protecția copilului, la Deva, și am aflat următoarele lucruri de aici. Nu a fost chiar complicat să obțin informațiile și soluțiile pe care o să vi le comunic acum. Am înțeles că ieri au fost două reprezentante a protecției copilului și cineva de la primăria Lupen și au fost și au făcut o anchetă sau ceva în genul. Alaltă, așa. Bun, și în urma solicitării unor răspunsuri privitoare la caz, am primit următoarele informații. Există mai mulți pași în care situația se va rezolva, din câte mi s-a spus.
În primul rând va fi o investigație medicală și apoi se va stabili un tratament. Asta va fi pasul 1. Pasul 2 ar fi angajarea unui asistent personal. Da? Pasul 3, o să revin după aceea, pasul 3, indemnizația de handicap care se oferă în această situație va fi, mă rog, intră în fel de salariu pentru asistentul personal. Și acum vă spun schema, unei reglementări, cum se procedează în această situație. Și dacă nu se rezolvă nici până la pasul 3, deci cu asistentul personal, atunci bolnavul, omul cu probleme, va fi, adus într-un centru special adecvat situației respective. Din câte știu, s-a discutat cu Spitalul Clinic de Urgență pentru Copii lui Ciurcanu din Timișoara. Era în discuție să se facă transportul astăzi către Timișoara a lui Maximilian, dar cei de la Timișoara au spus că e nevoie de un însoțitor. Am înțeles că domnul Andraș a fost luat prea din scurt. Și în afară de însoțitor, mai era nevoie și o trimitere de la medicul de familie, care medic de familie părăsise localitatea Lupeni. Asta nu mi-au spus cei de la protecția copilului. Bun. S-a stabilit că luni se va face transportul lui Maximilian la Timișoara, da? Da. Și în urma, constatării și a tratamentului, se pare că au și o variantă în care vor insista foarte mult ca Maximilian să fie integrat în Centrul de Pedagogie Curativă de la Simerea. Deci au spus că vor face tot posibilul ca acest lucru să se întâmple. Am înțeles de la domnul Andraș că dânsul a apelat la un moment dat la acest centru de la Am în față adresa pe care școala Centrul de Pedagogie Curativă Simerea i-a dat domnului Andraș răspuns. Deci a respins cererea domnului Andraș, întrucât nu mai sunt locuri în internatul școlii. Așa. Păi, acum cred că nu ne rămâne să urmărim ceea ce au promis cei de la protecția copilului, deci luni să vedem dacă se întâmplă internarea la Spitalul Clinic de Urgență pentru Copii din Timișoara, să vedem dacă se acordă un tratament, să vedem dacă am senzația că, din câte am spunea domnul Andraș de dimineață, cei de la primăria Lupeni nu se angajează sau nu pot angaja un asistent personal sau nu-l pot plăti, ceva în genul ăsta. Era anterior lui iulie anul ăsta. Deci era anterior schimbării legislației, habar n-am eu exact cum e. Auzi, Mircea, bun, am înțeles că brusc, așa și dintr-o dată, subit, după ce au aflat autoritățile astea sanitare, și de la Deva și de la Lupeni, a avut loc așa o fel de agitație foarte mare și foarte repede au găsit soluții, dar doar după ce au aflat că noi cei de la Capital ne interesăm de acest subiect. Și atunci stau să mă întreb, timp de 16 ani, domnul Claudiu Andraș a făcut toate demersurile, are aici 10 dosare de acte. Domnule, autoritățile astea până acum, până când Capital TV a preluat subiectul, vă rog să mă lăsați, așa, până atunci autoritățile astea despre care vorbim noi aici au fost lovite de autism și autismul lor răspunde sau comunicarea autista lor se face doar prin intermediul presei? Se pare că, o dată, mass media își arată importanța și, în același timp, puterea, nu? Că, până la urmă, despre asta e vorba. În sensul bun al cuvântului, iată că, bun, numai un pic, să avem un pic de răbdare, să vedem cum decurg lucrurile mai departe. Ce ți-am relatat... Deci, rămâne să le promitem, să-i promitem domnului Andra și să le promitem și autorităților că vom fi cu ochii pe ei pas de pas. Și dacă nu rezolvă, reluăm tema. Cam asta ar fi soluția noastră, cel puțin. Bun, dar în afară de cazul acesta pe care l-am descoperit, așa mai mult a dat norocul peste mine, cum ar fi subiectul ăsta de interesant pentru un jurnalist, sunt foarte multe mii de alte cazuri
care nu ajung la urechile presei. Și acei oameni ce să facă? Pentru că prestația autorităților, dacă în acest caz este asta, în celelalte mii de cazuri, ce putem să ne așteptăm? La ce? Păi ori o invazie către Capital TV, acum ca să fiu un pic, nu știu dacă cinic neapărat, dar poate că asta e soluția, dacă nu, asta nu există, nu-mi dau seama. De altfel, dacă urmărim media în general, am observat în ultimii ani foarte des situații în care mass media a pus umărul și s-au rezolvat lucrurile urgent, lucruri care, așa cum spui, au durat ani de zile, nu? 20 de ani, în care nu s-a întâmplat nimic. Și atunci, în momentul în care presa a semnalat, deja lucrurile s-au pus în mișcare. E, nu știu, sistemul, dar cred că e o situație generală, părerea mea. E o ignoranță și o delăsare totală în toate instituțiile statului. Și, concret, domnul Andraș mi-a povestit înainte de a intra în platou și de a intra în direct că doamna directoare de la Protecția Copilului era foarte, să zicem așa, contrariată cum de Capital TV a aflat despre acest subiect și foarte prompt așa tu te-ai dus acolo cu o adresă și ei trebuiau să răspundă așa, când ani de zile n-au fost deranjați de nimeni. Da, cel puțin în ceea ce mă privește au fost foarte amabili și, cum să zic eu, eficienți. Mă bucur pentru... Să ne oferi informații și soluții. Acum, încă o dată, să vedem practic ce se întâmplă. Bun, e un început și întreaba asta. Eu mă bucur că am reușit să punem umărul în acest caz și măcar să demarăm rezolvarea problemei, cumva. Păi, asta cred că urmează să vedem. Domnul Andraș se ține la curent Capital TV pentru ce se va întâmpla, ce se va întâmpla mai departe și... Dacă e cazul, revenim, nu? Bănuiesc, da. Că ești disponibil pentru așa ceva. Eu sunt disponibil și tu ești disponibil. Noi suntem de ăștia trecuți prin multe și cred că pe noi nu ne poate apleca niciun fel de uragan din ăsta venit din partea unora care nu prea au ei niciun fel de, să zicem, plăcere de a comunica cu presa. Păi, da, bine, acum sper să nu ne cheme razenea la un moment dat, nu? Da, păi ai văzut că nouă miniștri, ai văzut treaba cu ea, nouă miniștri. Am văzut, da, corect. Deci, bun. Mircea, îți mulțumesc foarte mult pentru felul în care ai tratat problema acolo la capitală, cum ar veni, la capitala județului. Și de ce nu, poate că această primă colaborare va face ca puterea Capital TV să fie mult mai mare, astfel încât să putem să rezolvăm împreună cât mai multe probleme ale oamenilor. Oricum, spuneam la un moment dat că ani de zile presa din zona noastră de aici, de la Deva, a încercat să intre în Valea Jiului să, mă rog, să trateze subiecte și evenimente, știind că în Valea Jiului există o altă presă. Prin Capital TV, cred că acum se face legătura într-un mod foarte eficient și în același timp punctual. Și se unesc cei doi poli al județului, care până nu de mult, mă rog, erau... S-au unit deja și trebuie să le spunem telespectatorilor noștri din Deva că în foarte scurt timp și județul Alba va fi conectat la această rețea și iată, deja două județe importante din centrul țării vor avea sau vor vorbi pe un singur canal, cum să spun mai practic așa. Da, oricum, felicitări pentru emisiune și doresc domnului Andra și copilului să se rezolve cât mai adecvat și normal situația, pentru că chiar nu e deloc... Deci, încă o dată îți mulțumesc tare frumos pentru tot ce ai făcut acolo la Deva și îți doresc o seară plăcută. Doamnelor și domnilor, facem o mică pauză de publicitate și revenim cu subiectul pentru că este incendiar.
Revenim din nou în direct, doamnelor și domnilor, cu acest caz, să zicem, care pe mine personal m-a marcat destul de profund, pentru că timp de 16 ani și dovezi sunt toate documentele pe care domnul Claudiu Andraș mi le-a pus la dispoziție, au fost autiste în acest caz. Și subit așa, după ce Capital TV s-a interesat de caz, toate autoritățile de la județ și până la primăria Lupeni au dat năvală să se intereseze despre subiect și să găsească o soluție. Domnule Andraș, concret, când ați vorbit cu doamna directoare de la Protecția Copilului de la DEVA, ce v-a spus? Mi-a spus că trebuie internat la Timișoara pentru o evaluare. Deci jumate din dosarele astea de ei sunt evaluări. Și acum se nu face știu ce s-ar mai putea evalua, dar vom merge, vă garantez că vom merge. Și printre altele am înțeles că v-a întrebat că de unde știm noi despre treaba asta sau ce, am fost ce era foarte contrariat. Sincer, nici nu știam, bănuiesc, am prieteni care probabil mi-au tot zis, băi, trebuie să facem ceva, să facem publică situația ta că tu mori. Deci odată ți-ai pierdut cunoștința și m-au întrebat ei, a doua oară te mai trezești? Odată a făcut copilul cum a făcut cu tine, de te-a făcut sânge din cap până în picioare. Efectiv m-a întrebat, te gândi dacă te trezești cu vreun cuțit în cap noapte la două. Și efectiv, ce face copilul toată ziua? Ce face Maximilian toată ziua? Normal, în timpul zilei, el mai mult doarme pe zi și este activ noaptea. Eu cred, pentru că nu pot să știu că nu sunt specialist, eu cred că face acest lucru deoarece eu sunt la servici, și vrea să petreacă timpul cu mine, dar vă dați seama cam cum vin eu de la servici și cam cum rezist până la 5 dimineața. Și copilul nu suportă, Maximilian nu suportă nicio altă persoană în preajma lui, în afară de dumneavoastră. Deci ori se trage deoparte, ori sunt persoane care efectiv țipă până iasă afară din casă. Și nu aveți niciun fel de explicație pentru a... Nu pot să am, pentru că, Doamne iartă, nu sunt doctor. Bun, haideți deci, să tragem o concluzie. Domnule Claudiu Andraș, până la urma urmei, s-a propus asistent permanent. Credeți că asta ar fi o soluție? Sau asistent permanent asistent nu există. Social. Este asistent cât timp sunt eu la servici, dar asta nu va rezolva problema, părerea mea, de ce? Eu nu pot să-i garantez securitatea la asistent aia, că poate fi o femeie de 1,5 m. Dacă copilul îi face ceva, eu sunt vinovat. Și eu cum pot fi vinovat dacă eu nu sunt acolo, sunt la servici? Și atunci, în final, care ar fi mesajul dumneavoastră către autorități? Care ar fi soluția? Trebuie internat, deci cu toată durerea, că nu mi-e ușor. Dar atâta timp cât deja vecinii din bloc anul ăsta n-au prea dormit și lucrează pe schimburi la mine și au copii care merg la școală și toate astea sunt niște vecini excepționali, dar au făcut deja sesizări și bine au făcut, pentru că nici eu n-aș fi suportat. Adică nu putem strica viața la... Și suntem mulți pe scara noastră mică de bloc cu 4 etaje de 2 camere, suntem peste 40. Credeți suntem că o medie de 4 persoane pe apartament de 2 camere. Eu sunt cel mai fericit că am doar 2 persoane în 3 camere. Da, până la urmă, credeți că intervenția aceasta intempestivă a autorităților va avea un final fericit? Adică credeți că după 16 ani de zile și după tona asta de hârtii pe care o vedem noi aici, prin care vi se refuză orice fel de ajutor din partea celor care sunt plătiți pentru asta din banii noștri, va avea un final fericit pentru dumneavoastră? Deci eu cred că și sunt dispus și eu în măsura în care pot să contribui, nu cer absolut nimic gratis. Dacă va fi internat, totul va merge mai bine. În primul rând pentru el, pentru că eu fac ce fac, dar nu pot să spun sigur că eu fac bine ce fac pentru copilul ăsta, pentru că v-am spus, eu nu sunt aveți meserie, pregătirea sunt, necesară. Da, sunt miner prost, sau cum vreți să-mi spuneți. Am 12 clase, dar sunt ceva, miner. Nu, vă pot spune nu sunt logoped, ceva. Nu sunt doctor, nu sunt altceva. Eu nu pot să știu și... de ce face scandal, îl doare, nu-l doare și nici n-am cum atâta timp cât mă duc cu el la urgență. Anul trecut am fost cu el, s-a închis ochiul stâng complet. Am martor, domnul care m-a dus cu mașina, este unicul meu prieten aici afară, din Lupeni. L-am băgat în secția de urgență la spital la Lupeni, după care în 14 minute au dispărut toți. Asta m-a jucat cu copilul în bloc la operator de urgență sau ce-o fi, în computere, prin scaune electrice, pe tot ce era acolo și de plictisă l-am scos capul în hol să văd. Eu am crezut că s-au dus să vină un brancardier, cineva, să îl prindă, îi facem o injecție, îi dăm un tratament, un ceva. Prietenul meu, văzând ce s-a întâmplat, venise cu mașina după mine pentru că am venit cu ambulanța. Și era afară în hol, zice, ce faci aici? Zice că nici la fișier nu mai nimeni, zice, și a plecat. Dar de ce au plecat? Din ce cauză au plecat?
Dar se manifesta violent acolo în... Nu, era cu minte pentru că știa că îl doare. Chiar am fost uimiți că a intrat în spital, pentru că el dacă nu vrea să intre într-o clădire, nu intră și nici patru oameni sănătoși nu știu dacă reușește să-l bage. Și, dar probabil de durere atunci s-a dus cam el oriunde l-am dus eu. Cred că autoritățile responsabile de o asemenea situație, pentru rezolvarea unei asemenea situații, trebuie să conștientizeze faptul că băiatul Maximilian acum are 16 ani, dar la 30 de ani, la 25 de ani... La anul va fi mai puternic decât mine. Am fost sportiv și știu bine ce spun. Ce veți face atunci, dumneavoastră, dacă ei închid ochii și sunt autiști? Nu știu ce vor face, dă și eu, în mod sigur... Dumneavoastră ce veți face? O să o încasez. O să o încasați. Păi fiind violent, așa, fiind... Da, deci, în data de 17 v-am spus, am fost găriat complet... Pentru că am intervenit ca să nu spargă geamuri, să nu se automutileze, că asta fac autiștii, se automutilează. Și mi-am luat-o eu. Am înțeles. Eu vă promit că vom sta cu ochii pe această situație, pe acest caz și ori de câte ori veți avea nevoie și întâmpinați, știu eu, o atitudine neconformă cu ceea ce doriți dumneavoastră din partea autorităților, nu ezitați să ne căutați și vă vom sta la dispoziție ca să semnalăm orice fel de derapaj al autorităților în demersul de a rezolva problema și pentru dumneavoastră și pentru copil în cel mai bun mod. Doamnelor și domnilor, trecem acum la cel de-al doilea subiect pe care vi l-am pregătit și anume, ia ghiciți dumneavoastră despre ce e vorba, drumul național 66, care începe la Iscroni acolo cu o barieră și se termină la Târgu Jiu cu altă barieră. Și la care se lucrează de 100 de miliarde de ani, cred că și romanii lucrau la acel drum, și CNADNR-ul lucrează și toată lumea lucrează. Eu vreau neapărat să vorbesc în seara aceasta, cât timp mai avem, cu domnul senator al Văiejiului Haralambie Vochițoiu, căruia îi voi aduce la cunoștință o solicitare a locuitorilor din Valea Jiului și din, nu neapărat din Valea Jiului, și din Gorj, în vederea, știu eu, demarării unor proceduri pentru ca acest drum să fie totuși cândva terminat, la o dată previzibilă, pentru că este foarte clar că în 15 noiembrie 2014, când ar fi termenul de finalizare a lucrărilor de pe defileul Jiului, este așa un fel de minune pe care ar fi putut-o să o facă doar nu știu cine, cel de sus, cel la care se adresează cu clopotele fiecare zi de la ora 8 și de la ora 17 biserica respectivă, habar n-am. Haideți să vedem împreună materialul pe care, bineînțeles, colegii mei de la Capital TV l-au făcut pentru dumneavoastră. În urma unor repetate sesizări ale șoferilor care tranzitează defileul Jiului, echipa Capital TV a ieșit în teren pentru a vedea stadiul lucrărilor și a afla nemulțumirile conducătorilor auto. Este de neînțeles cum pot să fie așa de întârziate lucrările. Și după cum se vede, că ritmul care lucrează și cât mai e de făcut, o să mai dureze încă ani. Eu zic că 2, 3, 4 ani de zile. Asta e una. Al doilea, chiar în timpul tranversării, dom'le, nu este ordine. Nu sunt oameni care să fie cu paleta verde, cu paleta roșie, sau, mă rog, niște semnalizări așa corecte. Este așa cine apucă și nu poți să-ți închipui așa ceva. Când am venit din partea aia, am constatat acest lucru. Este foarte trist. Când este vorba de o traversare atât de importantă, și pentru marfă și pentru, mă rog, toată legătura asta din zonă, să se întârzie atât de mult lucrările, ceva nemaipomenit. De la 8 de azi dimineață stau aici să trec 20-30 de kilometri. Nu-i bătaie de joc. Poți? Faceți drumul acesta? Păi, săptămâna asta a doua oară. Și n-am ce să fac. Defileul trebuia terminat pe 15 noiembrie. Nici la anul viitor noi. Am înțeles că anul viitor se va termina. Nici vorbă, vă spun eu. Asta a fost numai momentul la seara de alegeri. Dar nu va fi încă 2 ani ține la ce cum are lucrările. Drum rău din calea face, taxe mari și timp pierdut. Știți că drumul trebuia terminat până pe 15 noiembrie, dar nu va fi așa, se va termina abia în anul viitor. Bun, înțeles că la anul. Niciun termen nu se respectă. Faceți de drumul acesta?
Da. Și cam cât așteptați? Păi stau de 3 ore aici. Contactat telefonic, șeful CNADNR filiala Gorj, Ion Tudor, ne-a răspuns întrebării referitoare la stadiul lucrărilor pe defileul Jiului. Vis-a-vis de ce se întâmplă pe defileu, rugămintea mea este, fiind vorba de cifre și de aia, birou de presă al companiei. Se lucrează și o să mă întrebați cât este procentul, cât la sută, câte, deci ori, nu, eu nu le am pe ăștia, indiferent că unii le place sau nu le place, că unii ne pun piedici, că unii ne ajută mai mult, mă rog, nu, bine, nu le pune nimeni piedici, așa vine vorba. Deci am promis că îl facem, da? Totodată, Tudor a mai fost întrebat dacă lucrările vor fi finalizate până la data de 15 noiembrie 2014, așa cum trebuia de fapt. Însă, acesta a spus că, din păcate, minunile nu se întâmplă peste noapte. Așadar, un nou subiect dezbătut în această seară la emisiunea Sergiu Poliopol Show, defileul Jiului. Ați văzut și dumneavoastră, stimați telespectatori, dezastrul ce se petrece acolo pe defileul Jiului, această stare, de fapt, este o stare normală de mai bine de 5, 6, 10 ani de zile și eu nu știu ce Dumnezeu Sfântul fac ăștia de la CNADR, scuzați-mi expresia. Autostrăzi nu, drumuri naționale nu, drumul județene nu, dar acolo unde Elena Udrea și-a făcut și-a tras stațiune balneară, au reușit să facă foarte repede drumul. Aceeași situație se petrece și pe drumul care leagă Deva de Oradea prin Ștei și, nu știu, mă gândesc că poate ar trebui angajată firma Drupo, poate președintele Consiliului Județean sau Partidul Național Liberal să facă un pic de trafic de influență pe lângă ministrul PSD-ist al transporturilor, domnul Ioan Rus, pentru că nu-i așa, domnul Ioan Rus se înțelege foarte bine cu peneliștii în județul Cluj, de acolo de unde se trage dânsul, și să își abată atenția și asupra acestui drum. Îl avem la telefon pe domnul senator Haralambie Vochițoiu, pe care am dorit neapărat să-l sunăm în această seară, pentru ca să-i aducem la cunoștință faptul că terminarea defileului, drumului de pe defileu DN66, în opinia oamenilor, este o himeră. Bună seara, domnule senator! Bună seara, domnule Poliopol, bună seara tuturor! Domnule senator, le spun și telespectatorilor că eu v-am prevenit că astă seară vreau să vă aduc la cunoștință faptul că dumneavoastră, cel puțin de 2 ani de zile, o dată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână, străbateți acel drum. Așa este. Vă întreb așa, impresii de călătorie. Da, impresiile sunt cele mele ca ale tuturor celor care trec pe aici, că lucrurile nu sunt nici în ritmul în care ne-am dorit noi, dar în același timp trebuie să admitem că nu mai putea rămâne așa drumul, că începuse să se surpe pe locuri și devenise chiar un pericol și un mare risc să treci prin defileu. Domnule senator, aveți dreptate, toată lumea are dreptate și dumneavoastră aveți dreptate în ceea ce afirmați, dar mă gândesc că drumul acesta nu fi vreo piramidă de aia ca al lui Cheops. Păi, nu, ca să dureze 20 de ani. Nu. El în grafic, eu nu am, vreau să țin partea constructorului sau firme care... Haideți să vă spun ceva, graficul prevede că în 15 noiembrie 2014 drumul trebuie să fie terminat, conform afirmațiilor șefului CNADR, Gorj. 2015. 14. Așa afirmă dânsul, am auzit mai înainte, într-o intervenție telefonică. E în octombrie anul viitor. Așa este graficul făcut, dar vreau să vă spun altceva. În bugetul anului acesta, inițial, drumul nu prea avea bani alocați și atunci am făcut un comun cu colegii din Gorj. Și am cerut guvernul la finalul anului trecut pentru anul acesta și s-au făcut alocările de finanțe necesare, pentru că asta e prima problemă, să fie banii. Și a doua problemă, sigur, și constructorul să fie serios și să țină ritmul. Păi da, dar mă gândesc că dacă constructorul nu e serios, să angajăm pe ăștia, firma Drupo, firmele de casă a peneliștilor de la Deva. Nu cred că ar fi o treabă care să rezolve lucrurile, dar
Vreau să vă spun ceva, că sunt două concerne mari, un concern spaniol și firma Concefa, care anul acesta nu prea au lucrat în prima parte a anului foarte bine, ca urmare și șeful CNADR a trecut pe aici și știți că i-a urecheat. Domnule senator, cu respect, vă aduc la cunoștință că pe mine, cetățeanul Poliopol, care trebuie să meargă la București, nu mă încălzește absolut deloc urecheala pe care am luat-o ăștia. Totuși, de la mine, cam ce ați vrea să auziți? De la mine, de la dumneavoastră, aș vrea să aud următorul lucru, domnule senator. Ca și cetățean al Văejiului, ca să vă duceți dumneavoastră la București să-l interpelați de pe domnul ministru. Păi asta vă spuneam mai înainte, că l-am interpelat pe primul ministru și a alocat bani. Acum constructorul are obligația să-și facă treaba. Vă repet, graficul este finalul anului viitor. Eu sunt foarte supărat și eu că trec pe acolo de două ori pe săptămână măcar și mi-am rupt, sau mi-am buc și mi-am uzat și așa mai departe, mașina și așa mai departe. Dar, sigur că lucrurile sunt amestecate. Nici nu putem să blocăm defileul de tot cum vreau la un moment dat să blocheze, nu știu, numai noaptea să-l lase, pentru că distrugeau și în anumite afaceri, de exemplu, pensiunea la Nicolae, oamenii de acolo m-au solicitat toată și am vorbit, îi lăsaseră fără clienți. Dar nici nu putem să nu lăsăm pe oameni să lucreze. Trebuie să lucreze, într-adevăr trebuie să stăm cu gura pe ei, să spun așa, foarte atenți la ritmul lucrărilor, dar în acest moment, ce să spun? Eu mă rog să nu vină zăpada foarte repede, se poate lucra încă o lună, două și să avanseze cu lucrările. Domnule senator, scuzați-mă că vă întrerup. Eu vreau să vă citez ceea ce a declarat astăzi la telefon șeful CNADR filiala Gorj, domnul Ioan Tudor. Spune așa, întrebat fiind dacă lucrările vor fi finalizate până la 15 noiembrie 2014, așa cum trebuia de fapt, acesta a spus că din păcate minunile nu se întâmplă peste noapte. Deci încă eu știu și am văzut contractul și m-am interesat, contractul, finalizarea acestui contract trebuie să fie în octombrie 2015. Nu știu ce etapă e în octombrie anul acesta sau în noiembrie, dar finalul lucrării trebuie să fie făcut în octombrie 2015. De altfel, a zis că au fost lucrări, s-a turnat beton sau... Nu, ceva parcă se lucrează, dar acum eu ce să spun încă o dată? Și eu sunt nemulțumit. Nu pot să... Repet, nu am niciun parte pric cu firma constructoare, iar ministrul transportului sau care ministru, nu pot, CNADR-ul răspunde la această lucrare. Domnul președinte, șeful CNADR a fost pe aici, o să mai facem o interpelare către el, dar... Că eu dacă aș fi în locul șefului CNADR-ului din România, având în vedere situația dezastroasă de pe defileul Jiului, care este una dintre cele două căi care leagă Transilvania de sudul țării, de Muntenia, aș sta acolo, domnule, m-aș muta acolo. E adevărat, numai că șeful CNADR-ului probabil că mai are și alte drumuri în țara asta. Da. E adevărat, pe noi ăsta ne doare cel mai tare și dacă ăsta e blocat, chiar că Valea Jiului e blocată cu totul și aici trebuie spus că și prețurile la anumite produse care sunt transportate ocolit pe la Sibiu cresc și eu când și anul trecut sau v-am adus aminte că defileul a avut probleme când a fost surpată cu 3-4 ani de zile și nu s-a circulat pe acolo, iar a fost probleme. Ce să zic? Trebuie să, într-adevăr, eu ce pot să vă spun și să vă promit este că voi fi atent și că voi sta cu atenție la șefii CNADR. Eu vă mulțumesc pentru și sunt convins că veți face ce depinde de dumneavoastră veți face ca să urgentați executarea. Eu vă mulțumesc că uite, sunteți unul din puțini oameni care e atent la lucrul acesta cu adevărat importante și nu numai cărjoneala asta între eu știu, un om politic și altul sau între X și Y. Presupun că ați băgat de seamă că nu v-am întrebat care mai e relația dumneavoastră cu prietenul dumneavoastră, directorul de la APASERV. Am observat, nu, asta chiar sunt lucruri importante. Defileul Jiului chiar ne privește pe toți din vârf. Acum, la final de emisiune, domnule senator, mai avem 3 minute și aș vrea să vă întreb următorul lucru. Vedeți, eu mi-amintesc de anii 91, 92, 97, cu ocazia mineriadelor, atunci când un dobitoc, nu pot să spun altfel, să-l calific altfel pe cel care era o decizia de a pușca masiv în defileu pentru a opri
exodul minerilor către București, a mai fost blocat acest defileu și pur și simplu a fost paralizat tot ce se poate întâmpla în Valea Jiului. Și acum medicale și transport și de alimente și de produse industriale, totul, pe noi ne blochează cu totul, într-adevăr. Păi bun, minerii nu mai există, drumul ăsta nu există, deci suntem așa într-un fel de fund de sac aici, uitat de lume. Și dacă vocea dumneavoastră nu se aude în Parlament, la Guvern, am văzut că sunteți în relații foarte bune cu primul ministru, cu premierul, care mâine, poimine o să fie președintele țării. La cine să mai apelăm noi ăștia de aici? La mine întotdeauna cu drag, pentru că eu nu mă... Uitați, o să stau cu ochii pe dumneavoastră și în cel mai scurt timp o să vă întreb dacă aveți un răspuns din partea Guvernului cu privire la urgentarea acestor lucrări. De acord. O seară bună vă doresc, noastră și tuturor. Și eu vă doresc și vă mulțumesc că ați fost alături de noi pe un subiect, eu zic, foarte important. Valea Jiului fără drumul național 66 care leagă Petroșanul de Târgu Jiu este și cred că va fi moartă. Domnilor și domnilor, punem punct acestei serii. Cred eu foarte interesante. Am abordat două subiecte foarte importante și cred că dumneavoastră, cei care ne urmăriți, ați fost interesați de ele. Noi ne vom revedea duminică seară, începând cu ora 19. Vă doresc să rămâneți alături de Capital TV. Noapte bună! Seară bună!